Vedete. Avem orice rețetă, îți poftești. Salutare și bine v-am regăsit la o nouă ediție de Rețete Vedete. Azi v-am pregătit un meniu mai ușor, mai primăveratic, veratic așa, dietetic și foarte sănătos. Vreau să vă arăt cum puteți să preparați singuri delicioasele salate care sunt atât de populare în rândul domnișoarelor și a domnilor, chiar și a pisiilor, atunci când merg într-un restaurant. Chiar dacă glumesc, eu vă arăt acum trei salate care sunt destul de celebre, o să le găsiți în meniurile diverselor restaurante, dar sunt ușor de preparat, nu sunt foarte costisitoare și vă rog să mă credeți pe cuvântul meu de turturică că sunt extraordinar de delicioase. Și începem cu prima salată pe care o gătim alături de domnul Adrian Copcea, care este specialist în nutriție și care o să ne învețe ce e mai bine de pus într-o salată. Bine ai venit la noi! Bine v-am găsit! La salate încă n-am ajuns anul ăsta. Bine, te-am găsit, așa am stabilit. Deci, de la începutul emisiunii ne tot stabilim. Deci, fiate, ne tutuim și numai nu ne iese. Da, o să sper facem că nu te teamă de doctor, așa, în general. Da. Să nu. Domnul doctor, să facem o salată. Ce e special la salata asta este dressingul, care este un dressing foarte faimos, se numește Thousand Islands, pe care o să-l vedeți la, în mai multe combinații și cu mai multe tipuri de salată. Dar noi îl facem astăzi cu o salată în straturi. Și acum să vă vorbim despre straturi. Păi, acum trebuie să ne spui cum ai conceput rețeta. Că așa ingredientele de pe masă le putem grupa. Avem pe de-o parte legumele proaspete, cele 5 boluri. Așa. Avem din categoria leguminoaselor mazărea, care este o legumă absolut specială, care este și cu componentă proteică, exact ca și componentele animale. Avem un kaiser care, nutrițional vorbind, îl putem discuta, dar de gust sigur e bun și asta contează mai mult. Și avem aici componentele astea ale dressingului, în care sigur că sare în ochi maioneza și ketchupul la prima vedere. Vreau să vorbim despre astea două. Vreau să ne spui tu în mod deosebit, în timp ce, bineînțeles, că poți să multitasking, să ne dai și ăsta pe răzătoare. Da, în timp ce vorbesc, e cam complicat. Hai să vorbim un pic de maioneză. Hai, până maioneză pregătim. Și eu plătesc, auzi. Tu plătești kaiserul. Bun. Păi dacă acum tu plătești kaiserul, e regulă. Deci maioneza. Maioneza, în principiu, este o componentă alimentară folosită și pentru partea de emulsifiere, dar și pentru gustul ei bun. Baza maionezei. Doamne, iartă-mă, dai foarte. Baza maionezei e gălbenușul de ou. Eu iubesc foarte mult gălbenușul de ou pentru că este una din cele mai minunate surse de proteine și de grăsimi sănătoase din natură, ceea ce lumea foarte puțin știe. Eu niciodată nu prescriu meniuri fără ouă cu gălbenuș. Deci nu am motive să mă tem de el. Pe de altă parte, când multiplici prima componentă a maionezei, trebuie să o multiplici cu ceva și aici asigur că intră uleiurile. Una este să ai un ulei proaspăt pe care îl folosești în casă, una este să ai o maioneză gata preparată care ridică totuși semne de întrebare. Da. Nu doar de prospețime, dar și de compoziție în sine. Se pune și amidon în maioneză. Că maioneza pe care o facem acasă stă cam o zi la frigider, două. Și asta stă în borcan cu... Acum să spui cum îl vrei, mai mic sau mai așa, mare. Se bun așa de mare. E mai ușor să faci direct pe ăsta și o secundă, dacă mă lași să iau o furculiță. Oricum, nu e mai ușor să faci pe ăsta și îl mutăm. Cum vrei, oricum. Deci maioneza, să înțeleg că până la urmă... Deci maioneza până la urmă e foarte bună, nu vă temeți așa tare de maioneză dacă o faceți acasă. Există și maioneze celebre care se fac cu foarte puțin ulei și atunci eu chiar așa recomand și la cabinet. Să începem cu cele două gălbenușuri, așa, metoda moldovenească, nu mă lămnu tare. Le mulțim cu un pic de ulei și apoi când vine volumul la rând, atunci ne putem gândi și la iaurt. Pentru a multiplica maioneza, ne putem gândi și la adăuga... Și brânza coarc. Eu am făcut și cu brânză coarc și iese... Iese. Da. Dacă ne gândim brânza asta coarc are cam 100 de calorii la 100 de grame, iaurtul, să zicem, tot pe acolo. Și dacă mai adăugăm și două lingurițe de muștar și un pic de lămâie sau de lămâie, de preferat. Proaspăt, avem o maioneză ușoară. Deci maioneze ușoare, încă îi spunea și maioneza Ducan, am aflat eu surprinzător. Păi de acolo știu de brânza coarc și sunt sigură că toți cei care au ținut Ducan știu despre ce vorbesc. Brânza coarc este de fapt o cremă de brânză care e foarte, foarte scăzută în calorii. Seamănă cu brânza de vaci sau mai degrabă cu un anumit tip de brânză de vaci amestecat cu smântână. Și e dietetică și este coarc și cu tot felul de gusturi. Și cu un pic de vanilie și cu nu știu ce. Și pentru noi, ținătorii de Ducan, și eu am ținut. Chiar uite, ne spun un pic despre Ducan. Eu nu sunt de acord ăsta cu ce ai făcut tu. Uite, și nu sunt de acord cu nimeni. Păi nu te cert. Acum tu, fiecare trăiește consecințele propriilor diete. Ducanul este o metodă extremă. Deci să scoți toți carbohidrații. Întâmplarea face că nu avem carbohidrați pe masă decât din mazăre. Dar să-i scoți complet, eu zic că e o mare greșeală.
să scoți cerealierele, să scoți pâinea, să scoți fructele, să scoți orezul, care e sănătos. Păi erau doar două lingurițe de... Două de fulgi de ovăz. Da, exact. Da, fulgi deci de ovăz încă mai... Nu e mai chiar cel mai... Eu nu sunt de acord cu el, asta nu înseamnă că nu pot fi alții care fac de capul lor, să spun așa, sau din proprie inițiativă. Este o metodă dacă medicul te-a văzut și știe și ești sănătoasă și nu îți pui în pericol sănătatea. Medicul m-a văzut mai slabă la final. Da, da, și asta e bine, și asta e bine, numai să nu te critique că cel mai greu după ducan e menținerea și reintroducerea carbohidratelor. Da. Deci dacă faci un ducan pe care îl poți ține 3 zile, n-ai făcut nimic. Dacă faci un ducan mai mult timp, s-ar putea să vezi ca tine 30 de kilograme, dacă nu era secret. Era secret. Da, nu era secret. 30 de kilograme am slăbit eu cu ducan. M-am menținut după aceea, dar ce-i drept și am un stil de viață foarte activ și așa plec dimineața și vin noaptea și atunci nici nu am timp să stau să mâncă, dar dacă stau acasă aș mânca mai mult. În afară că am făcut mizerie ce la voi. Da, știu că pe lângă ducan mai sunt o grămadă de diete din astea foarte populare, gen aia daneză la care pe care eu una n-am încercat, dar nu pot. Mai aia cu ciorba de varză, sunt un milion de diete. Eu am și scris pe site-ul meu la un moment dat, am încercat să le clasific, că de fapt toate dietele astea sunt... bazate pe niște principii. Pe niște principii, da. În general pe păcăleși sunt bazate, dar indiferent pe ce sunt bazate, la final ajung diete de înfometare. Practic, astea sunt dietele severe, inclusiv ducanul, Atkinsul, dus la extrem. Da, uite, la ducan, de exemplu, aveai voie să mănânci oricât cantitativ. Deci dacă puteam să duc un pui, puteam să mănânc. Sigur, dar problema este că elementele care sunt de mâncat oricât, dacă tu vrei să mânci oricât cașcaval oricât și pui, nu ai să poți mânca, pentru că te saturi. Deci ce se face? Se convertește tot metabolismul tău și nu mai consumi carbohidrații și creierul începe să funcționeze pe grăsimi. Deci asta e toată metoda. Apar corpi cetonici. Deci se schimbă combustibilul din corp. Nimeni nu ne spune asta. Oh, ba da, dacă sunt informații și pe internet, le găsiți, nu e niciun secret. Dar nu, că de obicei când intri pe site-urile astea, tot ce vezi, prima chestie pe care o vezi în fața ochilor, e o grăsană și după aia o slăbănoacă și atunci cine mai stă să citească tot pe lângă? Deci cum să fac să ajung ca... Da, sigur. Da. Acum, din păcate, pe internet poți să găsești site-uri în care lumea le întreabă pe persoanele cu anorexie cum au făcut. Deci acum să facem așa și extremele. Da. Bun, deci ce spuneam? Că sunt atâtea diete, toate ajung să fie sever hipocalorice. Supa de varză, pe că mănânci 3-4 supe care îți umflă stomacul de nu mai poți și ai mâncat de fapt 400 calorii pe zi. Banane. Mai este și mai cât un... Am încercat să o țin, a fost o prostie. Supă de varză și 3 banane. Știi ce e rău la dieta asta? N-ai proteine. Deci sunt fiecare dietă, dacă e să o analizezi în parte, are câte un defect major. Deci dacă ai numai supă de varză și banane, care înseamnă 0 proteine, vei slăbi foarte mult din masa musculară. Deci în loc să-ți cadă grăsimea, îți cad toți mușchii și, mă rog, se vede pe haine, pe număr. Dar păcat că se vede din cauza că nu mai ai mușchi. Am înțeles. Dar dacă tu ne-ai... Nu știu, care e dieta pe care tu o recomanzi cel mai des? Dieta mea este dieta, într-adevăr, hipocalorică, pentru că trebuie să slăbești. Înseamnă că trebuie să mănânci mai puțin, să te miști mai mult. E foarte simplu. La noi ecuația e matematică. Te miști mai mult, vei slăbi, mănânci mai puțin, vei slăbi. Dacă le faci pe amândouă, e minunat. Să mănânci mai puțin și să te miști mai mult. Dietele pe care le scriu eu, diete în... Cum să zic așa, e un cuvânt pe care chiar nu-mi place. Eu am o campanie Spune Nu Dietelor pe care o țin de 2 ani de zile. Ciudat pentru un nutriționist, campanie Spune Nu Dietelor. Să știți că și la noi în clinică se miră lumea când dă de pliantele cu Spune Nu Dietelor și cu fotografia mea. Sigur că Spune Nu Dietelor. Vrei să fii sănătos pe termen lung sau vrei să faci un spectacol de 2 luni și apoi să regrezi toată viața? La noi la cabinet văd foarte multe fete care au experimentat toate și adevărul, până nu faci prostiile de capul tău, nu te înveți. Au experimentat-o... Nu știu despre ce vorbești. Nu am nicio idee despre ce vorbești. Am eu idee. Ai tu o idee, da. Se poate. Numai din fișele pacienților poți să scoți câte mii de diete există și le încearcă lumea. Da, și de variate am observat că îți iei o dietă de aia și descoperi tu că nu știu ce. Eu, de exemplu, la Ducan am descoperit că în faza a doua era acolo cu alimentele tolerate. Păi tolerate? Ia să încerc eu o săptămână să nu mănânc nimic din alea tolerate. Mama, slăbiți mai repede. M-am dus să scriu pe forum, fiți atente, dacă nu mâncați toleratele, slăbiți mai repede. Deci e o întreagă nebunie. Păi dacă nu mănânci nimic și bei apă, slăbești și mai repede. Știți că nici de la pușcărie nu este nimeni gras dacă nu... Bine, voi să mânca salată din asta, lăsați atâta ducan. Așa, dar hai să zicem de salata ta. Tu ai făcut aici o salată care, în primul rând, e excepțională prin componente și ce face diferența? Exact ce am răzălit eu aici, cașcavalul. Poți să pui mult cașcaval, puțin cașcaval, asta schimbă masiv consistența
salate. Eu... Și caloriile pe care le ingerez. Și caloriile, acum, orice cașcaval are cam 350 calorii, suta, și ce mi-ați dat mie aici are... Asta e cedar. Un 350 de grame de cedar mi-ați dat, aș zice așa din ochi. Hai să zicem că o bucată de asta e pe la 60-70 de grame. Deci, din start, un 200 de calorii numai acest cub și am avut vreo 3 cuburi. 200 de calorii un cub din... Da, e consistent, dar... Acum cred că nu știu dacă o să poată o persoană să mănânce tot bolul. Și atunci când tragem linia... Mâncăm toată echipa, dar suntem 40, 45 poate. Chiar nu mâncăm toți. Nu. Dar vezi că asta e, că tu vezi atâtea... Deci asta e și cu salatele. Tu vezi toate chestiile astea și după aia la final, practic, vii și strici toată treaba asta bună cu un dressing care poate fi făcut greș. Asta e părerea mie, așa mi se pare. Să știi că sfaturile simple sunt cele mai bune. Când vine un medic și zice ai grijă ce pui pe shawarma. Deci shawarma este un aliment sănătos din punctul meu de vedere. Te întreb dacă scoți combinația de cartofi din chestia aia. Să nu fie cartoful cu carne. Să fie cartoful prăjit cu carne. Da, carne cu cartof. Carne cu legumele, restul din shawarma și cu un sos, de exemplu, nu știu, tzatziki sau ceva ce e făcut pe bază de iaurt. E cea mai corectă masă. Ai carbohidrate, ai proteine, ai volum, ai legume. Da, deci nu vă temeți de shawarma decât dacă puneți o tonă de maioneză și un pumn mare de cartofi prăjiți, altfel n-aveți de ce. Și apropo, să zic și eu, dacă tot v-am prins aici, carne cu cartofi, o modă care abia aștept să se termine, că au nebunit toți românii să nu combine carne pireu cu cartofi. Cu pulpițe, foarte bun, mănâncă copiii, sunt sănătoși, nu fac putrefacții, nu fac cancer de colon. Toate poveștile astea, ele provin din date din astea, de laborator. Apoi când s-au testat la oameni, nu s-a întâmplat nimic. Deci nu vă mai temeți. Cred că la șoareci nu le cădea bine pireul, nu? Cum să nu le cadă? Le cade și la șoareci. Deci le cad mai bine ardeii tăi la șoareci dacă le dai, dar... Oricum. Deci zici că nu e ok să mâncăm, pentru că s-a încetățenit chestia asta, că nu-i bine. Știi orez ce, cu carne. Știi ce e rău? Uite că și tu faci aici o salată foarte bine combinată. E rău că lumea se uită la noi, la voi și nu mai știe ce să facă. Și apoi sunt derutat și zic, domnul doctor, nu mai știu ce să fac. Păi carne cu cartofi nu mănânc, aia nu mănânc. Supa aia o mănânc acolo, iaurt acolo. Nu știu când să pun fructul înainte de masă, după masă. Dar uite și asta cu fructele, când mâncăm fructele? Mâncăm fructe seara, nu mâncăm fructe seara, mâncăm. Dar poți să mănânci fructe seara, s-a dovedit de curând că poți să mănânci cartofi seara, orez seara, să slăbești foarte bine. Deci astea sunt mituri care bine lumea să le uite. De ce suntem toți grași atunci? Asta nu înțeleg. Știi de ce sunt grași? Pentru că facem mișcare mai puțin decât mâncăm. Și pentru că asta vorbeam și în pauză, pentru că noi de multe ori nu știm limita. Deci nu o să moară nimeni dintr-o și nici nu se îngrașe foarte mult dintr-o linguriță de maioneză. Dacă mănâncă tot bolul ăla, o să se îngrașe. Da. Cam deci asta e că, cred că și moderația, practic, nu? Hai să zicem că dacă faci o poză la bucătăria ta, ce observi așa? Observi multe culori, observi. Da. Observi diversitate. Observ. Foarte. Observi prost pe tine, observ. Deci astea sunt câteva din criteriile alimentației sănătoase. Să fie diversă, să fie colorată, să fie proaspătă pe cât se poate și să aibă ceea ce este nutritiv. Ai substanțe nutritive în primul rând, dacă le iau așa și le grupez, în cașcaval și în mazăre. Deci astea sunt, să zic, cele mai consistente din salat. Da. Cele mai... le-am și pusă și... Mă rog, ăla micul care l-ai numai ăla micul foarte bun, că ai zero, puteți să-l gustați. Oricând puteți să-l gustați. Și apoi ai volumul. Volumul poți să-l dai prin legume sau poți să-l dai volumul prin aceleași lucruri. Dacă te duci la fast food și iei un big hamburger și cheeseburger și așa mai departe, ai acolo o chiflă pe care o mănânci instantaneu și te se face foame pe oră. Dacă n-are nimic. Ai burgerul care vezi că nu mai știi de unde vine. Și prin ce țări a circulat calul și exact, de pe ce cal a venit asta, am zis. Așa? Și în rest n-ai mai nimic. Deci aia înseamnă calorii goale. Aici tu ai calorii pline prin mazăre, prin cașcaval și prin legume. Dar legumele au puține calorii. Deci uite, deci ăsta e un platou minunat. Acum o să vă arăt cum facem salata. O punem pe straturi. Primul este un strat de salată. Avem aici, putem folosi ori salata iceberg, oricum folosesc eu un mix de salate, unde avem și salată romană, unde avem și radicchio, mai multe lolo bianco, sunt mai multe tipuri de salată. După aceea vine măzărichea. Eu folosesc mazăre congelată. E ok să folosim mazăre congelată? Da. Legumele, să știți, legumele congelate sunt culese și congelate rapid după culegere, astfel încât conservă foarte multe din substanțele nutritive, pe când legumele de raft au circulat, au fost purtate de la producător, la intermediar, la intermediar, la magazin și au mai stat și pe teșghea două luni. Deci nu e atât de rău. Legumele congelate sunt mai sănătoase decât legumele proaspete, care nu sunt proaspete. Uite, asta nu legumele știam. Vrac, da. A, și te mai întreb despre un aliment care foarte tot e așa controversat, unii spun că da, unii spun că nu. Cum e cu laptele UHT? Ăsta e mai bun decât laptele proaspăt sau nu e mai bun? Ce că a fost și asta cu scandalul, marele scandal al laptelui. Da, a fost un scandal de acum 5 ani. Producătorii și-au spus punctul de vedere, UHT nu este periculos. De fapt, ce spun cei care sunt anti-UHT? Spun, domnule, dacă ridici la temperatura extremă
distrugi deci proteina, da. Pe când producătorii au arătat că dacă duci la temperatura extremă, exact, durează fracțiuni de secunde, să știi, nu se încălzește laptele cum îl încălzim noi și fierbe. În oală cu fund dublu și stăm și așteptăm. Da. Ca un impuls electric, se duce la o temperatură foarte mare și apoi se coboară temperatura. Deci în câteva secunde, e un proces. Omoară microbii, dar nu omoară proteinele. Aici, hai să zicem că un procent de proteine se consideră că se degradează un 10-15%. Deci eu consum un HT, dacă vreți așa, mărturii personale și... Deci e... Nu mă tem de el. La orice o să auziți, și la microunde o să auziți, și la produsele preambalate, nu mai spun, la legume vedeți, la... tot ce conține pesticide, la tot ce poate conține factori infecțioși, aflatoxine și așa. Acum nu o să devenim toți nutriționiști și chiar nu vreau. Deci lumea trebuie să se bucure de mâncare. Și uite încă o chestie. Și asta e un pește controversat. Unii zic că da, unii zic că nu. Mie îmi place și culmea că îi place și piticului. Pangasius. Da, despre pangasius vorbim aici. Uite, despre pangasius am avut o cercetare cu unul din dieteticienii mei. Eu lucrez cu tineri dieteticieni și povestim. Pangasiusul, dacă e tratatele de nutriție americane, e cel mai sănătos pește. Dar nu ești fitofag pangasius? Ce necaz au avut? Așa știam, că de asta nu e bun. O să-l întrebăm. Da, pangasius. Nu de asta nu e bun. A fost un scandal cu țările din Asia Extremă, care făcea exporturi către SUA. Și SUA a spus, domnule, noi avem încredere că importăm pește sigur, dar uite că s-a întâmplat la regiunea Taiwan și încă vreo două, că nu știm, pentru că ei nu aplică sistemele noastre riguroase de verificare. Da. Și s-a creat un mega scandal. Eu vă spun că aici am ales și eu cu cei cu teoria conspirațiilor. Că e o conspirație. Am trăit pe viu și sau... acum tot felul de episoade de descoperiri de produse nesănătoase care de fapt nu erau, dar în schimb au distrus producția. Vezi cu laptele acum, nu știu ce să spun, dar... Da, păi și cu laptele. Cifrele s-au mișcat mai rău decât pericolul. S-au închis automatele de lapte, m-am speriat, a intrat panica, ce-i dau la copil, de unde luăm lapte? Da, noi practic trebuie să ne luăm informații de la autorități. Acum, medicii nu sunt autorități în domeniu. Există protecția consumatorului, există Sanepidul, există chiar o categorie de medici, care le zicem noi nutriționiști, igieniști. Deci este o ramură separată. Noi suntem în cabinet, medicii nutriționiști, iar medicii de igiena alimentației sunt în laborator. Cei de laborator știu foarte bine. Ei știu mult mai bine ca noi substanțele, știu... Am înțeles. Asta nu știam. Da, sunt două ramuri. Nu am știut că sunt. Și ca să nu mai zic că pe lângă noi există nutriționiști, inclusiv cei tineri cu care lucrez eu, dieteticieni, care sunt deja a treia categorie. Mai pe... care se axați pe exact ce faci tu acum și gramaje și combinații și cui aplici meniul. Deci dacă vrei să slăbești, poți să mergi la un medic. Vrei să slăbești, să mergi la nutriționist și să nu te apuci tu așa de capul tău să faci, nu? Știi de ce e important? Ca să nu faci prostii. Deci cred că cel mai bun sfat pe care ți-l dă medicul e să nu faci prostii. Da. Cel mai bun, pentru că prostiile se plătesc. Știi, toată lumea alintă yo-yo, vai, am slăbit 20 de kg. Și ce ai pățit după? M-am îngrășat 30. Exact. Da, bun, după deci te-ai îngrășat 10. Da. Ei, da. Și știi ce se întâmplă? Pe la 40 de ani, când ajungi după o viață de diete, nu mai poți slăbi un gram, înfometându-te, făcând... Da, și atunci e chiar greu pentru medic. E bine să fim vegani sau nu e bine să fim vegani? E bine să fim vegani dacă știm cum să fim vegani. Deci, a fi vegetarian, a fi vegan, înseamnă a adopta un stil de viață care înseamnă multe lucruri, nu înseamnă numai a scoate carnea și brânza. Vă dau și un exemplu, dacă mănânci numai cartofi prăjiți cu... nu știu, alături și... Falafel prăjit. Da, și spui că ai un meniu vegetarian, s-ar putea să nu fie deloc sănătos pentru tine. În schimb, dacă faci combinații... Acum, toată lumea e vegană sau ro-vegană sau ăștia care nu mănâncă nimic... Eu, modele care te fac să fii mai atent la mâncare sunt bune, emisiunile culinare sunt bune. Emisiunile astea de la care ne uităm și noi, că și noi doctori ne uităm cu drag la emisiunile culinare, da. Sunt bune, pentru că te duc, de fapt ce te duc? Lumea nu prea mai stă în bucătărie. Noi stăm aici în bucătărie acum, dar lumea nu stă. Lumea se scoală, mănâncă mic dejun, mănâncă de la patiserie, mai bea un suc cu zahăr. Dacă stăm în bucătărie, avem șanse mai mari să fim sănătoși. Și în bucătărie, uite, ai varianta rapidă, cred că nu știu cât ți-a luat, un sfert de oră maxim. Mai mult cu poveștile, că în rest am... Cam povesti noi, dar un sfert de oră ți-a o salată de asta în care mănâncă toată familia și păi, și-a rezolvat. E ceva. E foarte drăguț, așa arată, e în straturi, are de toate, e super colorată. Dacă nu vreți bacon, nu puteți să săriți peste la fel de bine, aveți aici dressing-ul pe care vă rog să-l mâncați cu măsură, da? Cât e un piculuț, așa numai. Și cam asta e salata, mulțumim foarte mult. Mulțumesc că m-ați invitat. Acum, n-am zis mulțumim așa noi toți, să știi că tot așa. La apertură rămânem. Deci asta e salata, asta e Thousand Island, poftă bună să aveți și să mai vii pe la noi să ne mai spui drag, tot felul cu de drag, oricând, interesante. Oricând, mulțumesc.
Ingredientele pentru salata în straturi cu dressing Thousand Island sunt următoarele: o salată iceberg mare, două căni de mazăre congelată, o ceapă roșie mare, un ardei gras verde, un ardei gras galben, un ardei gras roșu, 200 de grame cașcaval cheddar sau un cașcaval galben închis, 200 de grame bacon feliat. Pentru dressing aveți nevoie de o jumătate de cană de maioneză, două linguri de ketchup dulce, o lingură de oțet alb, două lingurițe de zahăr, două lingurițe de castravete murat tocat mărunt, o linguriță de ceapă albă tocată mărunt, o optime de linguriță de sare, piper negru măcinat.